Welcome boys, continuăm seria noastră de Minecraft astăzi. Pe de-o parte, o aveam pe Neagra, care atunci când intra în călduri, parcă intra dracu ăla mare în ea. Bine, Neagra oricum era dracu de felul ei, dar când o apucau căldurile, ce vorbești, frate, că dacă te nimereai în fața ei, nu greu scăpai cu ea de aici de ebol. Spre exemplu, într-o zi, mi-aduc aminte, eram pe când cu vaca și, dintr-o dată, Neagra și-a sare să călărească pe Zoiana, vaca lui Gixi. Ăsta era primul semn că Nici măcar la început episodul când Teresa era somnă. Ce vorbești, frate, că ai cam mierlit-o direct? Gixi, care era cel mai aproape de ele, când a văzut-o pe Joiana leșinată pe jos, și-a pune mâna pe nuia și tros îi albește una pe cârpăul Neagra. Ce-ai fă, ferio, dracu, ce-ai tinus? Bă, dar Neagra, când a simțit nuiaua pe cârpă, a uitat de Joiana și, cu spume la gură, s-a repezit cu cornul la Gixi. Acum Gixi, care nu era la prima altercație cu Neagra, când a văzut-o pe Neagra că sare la bătaie, era direct cu Teddy, că sare. Neagra după el, zic, luat-o cu pălărie după Neagra. De ce n-am pierdut asta de tot? Dar până s-o prinde noi, Gixi era în primul copac, în timp ce Neagra mai că dădea să urce după el. Ce vorbești, frate, că dădea de fapt în copacul ăla de mai că ziceai că scoate de rădăcire aici de ebol. Acum pălărie, care a ajuns primul lângă ea, și-a direct ciomac pe cârcă, din serios, drept cu ceai. La care Neagra, fără că măcar se întoarcă spre pălărie, bam, disai copita la stomac, și mi-l aruncă pe pălărie 3 metri mai încolo. Hai să-mi bag la mierda de pălărie. Acum, ce spune că nu fac și pălăriile și n-am ce mai puteam să fac. Dau să-i drusesc un ciumac pe cârcă, la Neagra, mi-arunc o privire de aia de parcă zice, dă-i privire din la pălăria. Așa că nu-ți dau ciumac pe cârcă, doar m-am făcut de câteva ori cu ciumac. Ea s-a făcut de câteva ori ca mine, zic, Neagra, stau să mă ce-am făcat să dau ciumacul ăsta pe tine. Dar n-am dat și eu n-am dat, nici ea n-a dat. Iar dacă putem să avem amenințări, ciumac e în final să nu boli. Nu același lucru, să spun și despre pălărie, care peste jumătate de oră când și-a revenit după copita primită la stomac, era te rup firia la treacă, că-ți trece acasă firia la treacă. Ce vorbești, frate, că până acasă treci, merge la tot câși ca ei ești de el. Iurie, nu mai dă așa. Ce să-mi dau, ce să ia că mi-a dat firia la treacă, că înțelege până la bă, da, spre deosebire de Neagra, în bușa nu avea cornul atunci când intra în căldură. În schimb, o lua la goană, de parcă o lovea cu ăla macineri. Ce-ai, frate, că imediat când lovea cu căldurile, se ducea direct să geasă, dar nu te mai țineai la ea. Uneori mai fugea și când nu era în căldură, dar nu se oprea. Era necurie, puțin cornul nebun, dar schimb, când intra în călduri, ce vorbești, frate, că nu mai vedea cornul, nu mai vedea chestii, nu mai vedea nimic aici. Fugea unde vedea cu ochii de parcă era la maraton. Păi și nu se oprea, frate, pur și simplu. N-avea ce să facă. Și problema era că și că până la urmă să fugă de ore. Dacă nu se oprea în cornul zi, apoi nu mai găseam și putea să fie la 700 de mai încolo. O grădină, cine știe ce nearchitel. Păi și caută de nebun cu 3 sate. Păi și treabă în stângă, cu treabă în dreapta. Care se ascunde identitatea atunci când navighez pe internet. Pentru ca primerul infecționat să nu spure datele personale.
Dacă intri pe link în descriere și folosești codul GIMIDEX, vei primi 33% reducere plus 3 muncă. Practic, ascultările te costă 2 euro și să nu ești un decent de controlere la potecă de euro. Și în plus, mulțumit, poți să cer banii de pe la spui. Ai 30 de zile în care poți să anulezi și primești toți banii înapoi. Așa că, intră pe link în descriere, folosește codul GIMIDEX și bucură-te de primele 3 luni. Hai, calul la Și că e. 83% reducere la următoare. Nu, și astea fiind spuse, hai să ne întoarcem la povestea noastră. Ei bine, era o zi frumoasă de vară, vacile pășteau liniștite, în timp ce eu, Gixi și Pălărie ne odihneam oase la umbra nucului bătrân. Ziua se anunța una liniștită, lucru care, aparent, nu prea îl încânta pe Gixi. Dracul tot insista să merge să ciorte niște cireșe de la peșleagă, zic. Gixi, termină, dracu, că ți-am zis că nu mai calc în grădină la peșleagă. Vrei cireșe? Merge la Nea Gheorghe. Dar Gixi era, ce-ai pus la alea cireșe de la Nea Gheorghe? Știi cum stă alea de la Moș Peșleagă? Ce-ai pus? Le-am pus zile trecute pe acolo. Ce vorbești, mâncați-o-și gura ta, că mi-a lăsat gura în apă. De 3 zile nu mai dor cu gândul la ele, e bun? Bă, Gixi, eu te cred fie al dracu, dar dacă ne prinde Moș Peșleagă, ne omoară ca părul și apoi hrănește Ciobănescu cu noi, ești nebun la cap. Ce-o, bufle, că ne prinde? Fiorbe, mergem. Bă, dar n-apucă Gixi să-și termine planul, că dintr-o dată, Brândușa, scoate un bucet, că parcă tocmai intrase dracu în ea, zic, hai să a intrat asta în călduri. Pălărie, care știa ce urmează, era, prind-o repede, hai să o ducem acasă. Dar ce să mai prind, mâncați-aș gura, dacă n-am făcut bine 2 pași spre ea, că Brândușa era direct Usain Bolt, ești nebun. Pălărie era, bă, fugi, Dar ce să mai fugi, frate, că Brândușa ziceai că direct vacă de Formula 1. Ce-ai, frate, că nu prindeai nici cu racheta, ești nebun. Am fugit, nu ce-am fugit, dar degeaba, frate, când 5 minute nu se mai vedea urmă de vacă. Lasă-o două dracu, că s-o opria, mă, că sunt noi două dracu. Dar pe Pălărie deja luase panica, era, o găsim pe dracu, bă, o găsim cum am găsit-o și pe bălțata. Gixi, du-te repede, vezi dacă am făcut pe ea cu moșoară, mă duc la Dea Tilică. Jimmy, tu vezi dacă pe aici pe Vale, înghistei la Nea Gheorghe, porumb la Nea Gheorghe, Gixi, fie al dracu, n-ai plecat. Și plecăm fiecare în zonele de Pălărie, dar ce Brândușa, frate, că Brândușa nu era niciunde. Înghiste nu era, porumb nu era, zic, ce vorbeai, frate, că iar o căută în 3 zile. În fine, epuizez toate lucrurile de pe Vale în care pare să fie, dar cum Brândușa nu se vedea niciunde, peste vreo oră de căutat, mă întorc înapoi cu speranța că Gixi și Pălărie au avut ceva mai bun noroc. Dar ce noroc, frate, că peste vreo jumătate de oră apare și Pălărie, de norocos ca mine. Hai să fac, nu era la Natilică, dar Pălărie, care mai avea un pic și ușa plâng, nu era să-i dracu, că nu întreba, nu știu unde dracu s-a dus, că nu se vede niciunde. Bă, dar nu trec 10 minute, că ce să vezi, frate, dinspre Moșoaia cobora Gixi cu Brândușa. Cine vorbi, frate, că parcă mi s-a luat o piatră de pe inimă. Pălărie, care dintr-o dată se luminase la față, era, Gixi, cu fața ăștia, al fie tale, doamne, unde era, mă, dracu, unde era? La care Gixi, cum să facă toate dracu, la fățăială. Zic, la tocmai în Belei, în partea aia, la Nea Fățăială. Nu, bă, frie, dracu, mă vezi că vin în partea aia, ăsta era la Orduza, cu Nea Vitorică, știi că ăsta arătau. Ține acolo legat în grădină și vaca era la... să gândea cum să sară gatul, să poți să-i cu taurul. În fine, dă Pălărie să lege vaca, de obicei când nu apucau căldurile, preferam să o ținem legat. Bă, dar n-apucă să o prindă bine, pac, că Brândușa mea, bam, din o rachetă, te milia pe Pălărie, după ea, zic, hai să, o Brândușo, bună, Dar ce să audă, frate, că Brândușa mea iar era vacă de Formula 1. S-a dus, mâncați-aș gura ta, de ziceai că vine sfârșitul lumii. De data asta, nici n-am mai încercat să alerg după ea, zic, du-te, firia, dracu, ducea-ta-i după tataie. Acum știam unde se duce, că o luase în aceeași direcție, așa că nici Pălărie nu s-a mai stresat la fel de tare, era, tu, ce bătăi de-o fi iar mama ei, dracu, ce nu pe cu mine. Să găsim repede
Pește kilometru la jumate aia, de mers, nu știu. fix în locul pe care ne-l indicați de zi. Rădămea la pește. Nu e, tu să aproape. Gardul de la grădina lui Neacurică. Este Aparent, pentru a ajunge la un și taur de aproape o tonă, care l-a înlocuit, încerca să puteri să rupă prunul de care era legat. Brândușul Filia drecu trece acasă. Dau să iau de sfoara pe care Punco avea legată la gât, când dintr-o dată plau pe pălărie. O, Jimmy, eu stai băule, zic ce mă? Hai să-i dăm drum, taur. Acum, dacă nu ești cunoscător între ale vacilor, te-ai putea întreba ce dracu i-a venit lui pălărie. E bine, singura modalitate de a scăpa vaca de călduri e să o duci la taur. Mă rog, mai există și metoda de monte artificială, însă, de regulă, dacă n-ai fermă sau ceva, toată lumea merge pe varianta naturală. La mine în sat erau vreo 2 tauri, așa că într-o duminică, după ce intra în călduri, ai mei luau vaca și se duceau cu ea la taur. Însă, pentru că lumea vacilor, vaca e cea care plătește, să duci vaca la taur nu e grav. Acum nu știu cât mai e, însă, pe vremea aia, se cerea undeva la 3-400 de lei de mont. Na, oamenii cu taur trebuie să-și poate și ceva pârleală. Motiv pentru care, de multe ori, ai mei amânau mersul la taur, că n-avem timp, că n-avem bani, că stai să iau salariu. Și uite așa, uneori, eu și pălărie trebuia să ne chinuim chiar și 2-3 săptămâni cu vaca în călduri. Ce mă, pălărie, lasă-mă ăștia de mine. Dar pălărie era pe aproape de mine mai puțin. Da. Și acolo e Minecraft. Dacă vreți să vedeți la videoclipele de Minecraft, dar doar după laptop. Acum nu eram eu foarte sigur de planul lui Pălărie și tare mi-era că taurul o să rupă prunul ăla din rădăcină. Dar până la urmă, într-o parte, Pălărie cealaltă și începe puțin. Ești vestul rău,
alt raport. Când taurul trecea de prun, începea pălărie pe partea alaltă. Odăr, pe mănâncă apa, fitoferi, dreptul la grătate, fac. Bă, și tot fugind el așa, când la unul la altul, în final, s-a încârlicat cu foara unelea, dar abia să mai putea mișca este. Hai, pusule, hai să luăm apa. Dar pălăria al meu, șmecher, acum îți dai seama cu taurul imobilizat, stătea la 2 metri de el și povestea până a mâncat el pe fisuri. Hai, pălăria, hai, Sirina, trecu, pe asta-ți foara. Așa că în final a luat vaca și am ieșit victorioși din grădină, în timp ce în spatele nostru taurul neacu Dorică scotea flăcări pe nări înțepenit între pruni. Operațiunea vaca în călduri încheiată cu succes. Eu pot să urgențez livrarea, dar ziua exactă nu mă pune. Eu am lăsat să-mi Acum, noi nu le-am zis să stau acasă că am dus vaca la taur. Așa că peste vreo ăștia îngrijorați aici că mai nu mult mai jos intră vaca în față. călduri, au chemat veterinarul acasă. Domnul veterinar de bolnavă, ceară că nu mai intră în călduri. Tare le-a fost mirarea când au aflat că vaca era deja borsoasă. Că despre taurul neacu Dorică, povestea lui nu se termină aici. Pentru că la vreo lună după Brândușa, vaca lui Gixi, Juliana, a intrat și ea în călduri. 2, 6, 7. I-a venit mare idee de afaceri. Sau 0742 În alte episodii, aventuri cu vaca. 2, 9, Nu și cam asta e povestea de azi. Nu uitați să intrați pe linkul Doi, nostru, șase, să șapte. băgați codul Ciminex și să profitați de oferta celor Sau care 0724. Dacă vreau să spun tare de aia și nu vrei, mai vreau să ridic un pahar în cinstea celor de la sus, dar și a membrilor care mă cinstez lunar cu bere. Mulți ani fain, bea o bere sau mai multe în cinstea voastră. Și nu uitați de taraba lui Jimmy, de unde vă puteți lua tricouri și canorace cu tenură vijai. Așa că nu da bani cu prostii, ia-ți Jimmy, intră pe jimmyshop.ro. Morala povești de azi, bă, nu te pune niciodată copac în călduri. Dar puteți să gândești ca pălărie cu tinta copita la stomac. Ori ca Gixi a târnat un copac. Cheers! bun. Nu știu să fac. Iau. Nice. Mulțumesc pentru acest dar minunat. Este treaba de bă. Clipper, nu sunt. Haine de care nu ai nevoie? Recuperează-ți banii. Money. În ultima aventuri pe Brândușa, v-am povestit despre cele 3 vaci ale mele, Garoafa, Neagra și Brândușa. Și acum, deși astea au fost singurele vaci de la care am băut lapte când eram mic, pe lângă ele, o dată pe an, mai apărea și câte un vițel sau vițică, după caz. Cei mai mulți dintre ei, pentru că ai mei nu vreau să țină mai mult de vacă, ajungeau fie în târg, asta dacă erau norocoși, fie la abator, fie tămâna la teroarea porcilor, care uneori era și teroarea vacilor, și totodată taxul lui Gixi. Cu toate astea, au existat și 2 excepții. Prima excepție a fost Neagra, fiica lui Garoafa, care am crescut de mic, cu care, aparent, n-am făcut chiar cea mai bună treabă, pentru că a ajuns cea mai rea vacă pe care am avut-o. Dar asta e cu totul altă discuție. Și a doua excepție a fost Bățata, fiica lui Brândușa. Acum, dacă în cazul lui Neagra, motivul pentru care mi-au decis să o păstreze a fost că Garoafa era deja bătrână și trebuia să iasă la pensie, în cazul lui Bățata, situația a fost puțin diferită. Pe scurt, maica mea nu era prea mulțumită de Brândușa, din diverse motive. Nu dădea suficient lapte, nu stătea la mulți, a lovit-o de câteva ori cu coada peste față și alte chestii de-astea. Așa că, atunci când a apărut Bățata, rezultatul aventurii dintre Brândușa și un taur de rasă pur sânge, maică mea a zis, nu mai gata, asta o păstrăm. E șansa mea să scap de Brândușa. Numai că socotelile lui maică mea nu prea s-au potrivit cu socotelile lui Pălărie, care la scurt timp avea să scape, nu de Brândușa, ci de Bățata. Ei bine, totul s-a petrecut într-o zi călduroasă de vară, în care eu, Gixi și Pălărie eram pe câmpul vacii. Gixi cu vaca
vaca lui, Joiana, iar eu și Pălărie cu vacile noastre. Rândușa și vițiga ei în vârstă de 5 luni, Să vină vremea în care o să faci totul corect și din cauza la linia o să scadă? La un moment dat zic, Vezi? știi ce ar merge acum? Nu Mai e vezi. piscina lui Tilică, frate. Tilică era un tip la vreo 30-40 de ani, așa, plin de bani, care și-a pus o mare vilă undeva la marginea pădurii. Super frumos așa, zit ai piscina în spatele casei, șezlonguri, iar verde, un măr, 2 cireși de vară, ce mai, raiul pe pământ, ești nebun. Și cum atât el cât și nevastă sa erau în fiecare zi pe casa muncă până pe la 5-6 seara, piscina se deschidea publicului larg. Și prin public larg, de la mine, Cinti și Pălărie. Așa că, după ce am făcut propunere, hai să mergem. La care Pălărie, ce faci, mă? Cinti era, că stau și singur de la drept. La Pălărie, stau pe drept, stau direct de la nevoie. Ai uitat pe un frate și o vacă. Mai mult mi-a perpetat pe genunchi, ești de eu. Nu, trebuie să rămân unul aici cu el. La care Cinti, bine atunci, rămâi tu, te. Bravo, bă, adică ce eu nu mă să dau lec pe piscină? Zic, nu, bă, Bravo. trage la pețe. Ăla care a tras bătul cel mai mic rămâne la vaci. După care peste o oră, ăla cu bățul mijlociu se întoarce și face schimb. Zi și făcut, pregătește Gixi 3 pețe, trage până de unul, trage de unul, zic, hai că dacă e, dar nu e sigură de la vaci de mult. Bă, brace, dar le verificăm și ce să vezi, Gixi l-avea pe ăla lung, eu pe ăla mijlociu, iar Pălărie săracul, ăla scurt. Hai să ne găsim casa. Deci, cred că de la explozia aia, trebuia să explodeze în doar să se și capul. Acum vreau să facem tot noastră asta noastră. Și să facem perfect. O să recunoaștem semnul ăsta. O vacă la fundă. Vacă la fundă. Înainte să rămân ca o casă de model, dar acum să mă caut nu știu ce seamănă. Sau ce seamănă ceva creier. Fără să nu mai ce
der sponsor-video di mia radio. Let's go. Dacă vreți să postăm pe Roblox, ca de obicei, scrieți în comentarii. Dar pentru final, erau niște chestii noi. ME คนแรก